Regăsit la un nou episod de Roblox Doors. Stați un pic că s-a întâmplat ceva. Ok, s-a întâmplat ceva. În fine, băieți, hai să începem filmarea, presupun, de Doors. Cine e ăsta, man? Strongest? Cine e Strongest? Uite, Sigma. Ba, nu am. Nu știu cine e ăsta, stați un pic să văd. Dar de fapt nu e nevoie. Hai să ne băgăm pe Doors. Din păcate în Doors nu o să se vadă, dar asta este ce mai zic. Hai să încep. O să vreau să iau bani în caz că trecem de figure. Multe bănuți. Hai să mă cheia. Nu mai știu unde e cheia. Opa. Și ce are uneori. Bă, mi s-a părut că l-am auzit pe raz deja, fratele meu. Vezi numai cu Doors în ultimul timp. Poate chiar Doors. Da, s-a auzit pentru că sunt în parc. Și da, aici pot filma. Că acasă sunt prea departe. Oh my god, ice egal noob. Ia, e cutie de aia cu lockpick-oare. Stai să văd, da, ba nu e cutie lor. Sunt tare goale. Pentru ce au mai fost puse dacă sunt goale, man? Ori ca să-i nerveze sau ce, Doamne ferește. Aici nu e. Uite aici. Nu, hai. Dacă vă întrebați de ce se aud atâtea sunete, v-am spus, sunt în parc. Hai să vedem ce ne dă de aici. Dacă nu dă lockpick, e gay. Nu am nevoie de lockpick. Oh, mare brichetă. Vezi că e bine cu brichetă. Nu-i aici. În fine, da, n-am cheie. Ras. Mama. Paras. Da, ce s-a întâmplat acolo, frate? What a Sigma? E acolo. Ce s-a auzit acolo? Cine a înjurat e gay. Stați. Oh, altă cameră întunecată. Oh, am deschis ușa. Oh, un
în sfârșit. Mi-a folosit aproape toată bricheta. Ok, băieți, se întâmplă niște chestii groazice în parcul ăsta, deci nu o să mai vin niciodată aici. Mi se strică tot episodul, frate, prin parcul ăsta. Strică toată lumea episodul. Doi. Oh, domnul Raș. Raș egal noob. Easy peasy, Raș. Imediat ajungem la stick. Mamă, și tot a fost un fake. Habar. Mamă, cât m-am mai răbat. Mamă. Te rog, eu buchetă. Bine, mă. Oh, bă, asta e bine. Ce s-a întâmplat? Oh, are ce? Văd că studiu. Unde ești, frate? Vin aici, poate fi aici. Nu ești. Aici, unde? A, aici. Băi, frate, dar unde ești eu? Teodorochi, bine pentru voi să continuăm acest meci. English or Spanish, my best friend? English. Whoever move us is gay. Mamă. Oh, băieți, aproape că nu mai văd nimic la cât de tare mă dor ochii. Eu pot vedea. Tot vorbesc aici copiii chestii care eu le zic. Stați un pic, de unde a venit Rașa pe aici. Ok. Ce e asta? Asta e aici. Asta. Bă, că nu apar ochii lui Sic, what a statement. S-a părut că am avut un plus. Hai mă, ochii lui Sic, că vreau să apară Sic o dată. Faci Sic.
așa. Nu. Stai, bă, de ce nu face lumină? Ok, aici e lumină. Ok, 34. Hai, deodată. Trebuie să recunoașteți că asta nu puteți face. Ce? Deci, what? Filmez. Băi, filmez acum. În fine, hai să vedem dacă ajungem până la SIC măcar. Bună. Mi-au venit prieteni în parc, oh my god. Am venit din oraș, bă, Barășanii. Pe ce Vă rog să dați like și subscribe, că jucăm foarte bine. Like și subscribe pentru 10 ani de noroc, că dacă nu o să mai aveți noroc 10 ani și dacă dați aveți noroc 10 ani. Bă, cred că e aici 38, nu, pe aici, bă. Chiar dacă... Bă, ce bani a fost în oraș. Ai fost la drum. În fine. Bă! Bro, ce, doamne? Bă, asta a fost cea mai mare prostie din viața mea. Am făcut cel mai mare fake ca să crezi că acolo e ușa, doamne ferește. Nu te-am văzut. În fine, frate. Bă, și ce-am făcut? Iar ăștia lui. Hai să te vedem, sicule. Știu, dar... Stai că mă pun undeva unde mai comod. Hai să-l vedem. Salut, domnule Sic! Salut! Ce crezi, mă, că m-a pus stile tu pe mine, domne, că era mult. Mamă, ultima ușă! Să trecem pe Sic cu mine? Hai să vedem, băieții! Hai! Bine, mă! Ți-am spus eu, Sic! Ți-am spus eu! Sic egal noob. Sic egal noob. Toată sigma. Ok, hai să mergem până la capăt acesta. Să văd cum am plecat. Abia, hai că ajungem imediat și la figure. Orice copil din parc să nu mai vorbească. Ia, figure! Eu vin, figure! Salut! Salut, figure! Haideți să ne dăm mai încet. Haideți să ne dăm mai încet. Ok, prima carte. Mai încet. Bă, când mă beluș în parc, o să mă distră. Nu-i încolo de bebe. Auzi, dai. Oh, Helena! Figure, așteaptă, bă! Nu fi bolun, figure. Ia să vedem. Figure o să ia aproape că de bun. Ok, altă carte. Bă, dar ce se tot aude? Ui mei! Nu, joacă-te, lasă că nu joacă-te cu copii. Am vorbit cu ei și s-au. No, bine, cred că dacă nu mă joc, nu o să mă mai pot, o să trebuiască să plec, așa că, din păcate, băieți, nu am voie să continui videoclipul, deci, pa!